Dragi prieteni, din nou într-o zi excepțională de primăvară la Dr. Planet. Primăvară, de fapt, vârful anotimpului rece, care s-a mutat din ianuarie în februarie, și sau anotimpului rece și umed față de cald și secetos cel de vară. Avem o tendință de tropicalizare climatică, respectiv în zona noastră ne vom pomeni cu două anotimpuri și nu cu patru, așa cum eram obișnuiți. Este un efect al încălzirii globale, un efect al schimbărilor termice, climatice, schimbări care sunt generate de activitatea umană îndeosebi. Nu suntem primii, nu suntem singurii care am generat schimbări climatice. Marea majoritate a acestora a fost generată de viață, au fost generate de viață. Nu fac decât să-mi aduc aminte de acum 700 de milioane de ani, unii țin minte de acum 700 de milioane de ani, de când eram niște mici celule, bacterii ce produceam oxigen, consumam dioxid de carbon și l-am consumat în așa hal încât am înghețat planeta, transformând-o într-un bulgăre de zăpadă. Îmi aduc aminte de asemenea de acum 350 de milioane de ani, când, plante fiind, am cucerit uscatul, uscat care a apărut abia acum un miliard de ani. Și a început să iasă din mare, să se formeze un mare continent, Rodinia, după care s-a spart, Pangea, se va uni din nou după Pangea, că s-a spart și Pangea și după care se va uni din nou, fiindcă nu, Africa vine grămadă peste noi și Mediterana va dispărea vreo 200 de milioane de ani, în Americile se apropie dinapoi de Europa cu viteza cu care crește părul. Adică avem mult păr de crescut până atunci. Cert e că și acum 30 de milioane de ani, plantele astea frumoase, care au consumat și ele dioxid de carbon, au generat o răcire a planetei în carbonifer, cea mai rece perioadă recentă. Apoi avem această răcire din ultimele 10 de milioane de ani, generată, se pare, de multiplicarea unor alge, azola se numesc, unor alge care au consumat de asemenea dioxid de carbon, generând oxigen și care au redus temperatura terei. Algele astea s-au cam dus, sursă de a genera oxigen și de a consuma dioxid de carbon nu mai prea sunt, generatori de dioxid de carbon cu nemiluita, noi, vacile noastre, transportul noastre, vapoare, etc., toate astea generăm dioxid de carbon, acesta crește ușor, ușor, acum e 400, pe vremea dinozaurilor era 2000. Nu trebuie să ne îngrijorăm, planeta a văzut de toate, n-a mai văzut oameni, acum i-au apărut și niște oameni, i-a apărut și niște plastic, ce o să fie după acest, după noi, după plastic, vom vedea, fiindcă toate astea sunt fenomene ce au o ciclitate și probabil că și noi ne încadrăm. Terra este într-o zonă numită Goldilocks, o zonă numită fericită, în care apa există într-o formă lichidă, în care există suficient de mult în formă lichidă și suficient de puțin în formă gazoasă sau în formă solidă. Forma solidă e prietenoasă, fiindcă rămâne pe Terra. Forma gazoasă este periculoasă, fiindcă se poate pierde prin efectul vântului solar. Ce mai are Terra ca să fie prin acest Goldilocks? Are un nucleu și o magmă fluidă. Nucleul se învârte în centrul Terei și generează un câmp magnetic. Un câmp magnetic de respingere. Magneții nu mă atrag, magneții se și resping. Și acest câmp magnetic de respingere îndepărtează radiațiile ionizante solare. Fiindcă Soarele are o gamă largă de radiații, o bandă mică este cea prin care ne vedem, este vorba de ceea ce percepe ochiul nostru, sau percep ochii noștri că umblând cu câte doi, sunt niște lungimi de undă, de undeva de la 400 la 700 și ceva de nanometri. Atât. Însă Soarele emite mult ca bandă. Emite și mai jos și mai sus de acești 4-700, respectiv dincolo de 700 de nanometri, emite în infraroșu, după aceea în microunde, numite pe vremuri radio, de aia și radarul are R în față și nu M în față, adică nu-s microunde. A fost numit atunci unde radio. Interesant să vă spun că microundele au fost descoperite de un specialist, de un operator radar, care a observat că îi se topește ciocolata acolo unde sunt generate aceste unde și așa au apărut și cuptoarele cu microunde, fiindcă au o lungime de undă care se strecoară printre moleculele de apă, lungimea corespunzătoare cu distanța dintre acestea, le enervează, le freacă între ele și ele se încălzesc.
după aceste microunde avem în continuare undele radio-gravitaționale, iar în partea cealaltă avem necazul. În partea cealaltă avem undele cu o lungime mică de undă, frecvență mare, intensitate mare și care distrug materialul biologic, distrug materialul organic când pătrund între ele, intră între atom și molecule, enervează și distrug. Sunt de aia se numesc ionizante, că ionizează atomii, distrugând totul. Atomii trăiesc într-un echilibru, carbonul stă cu patru brațe, cel mai iubăreț element din tabelul Mendeleev, stă cu patru brațe fixate de tot ce prinde prin jur, alte stau cu două, altele cu trei, altele cu un braț, cum e hidrogenul, însă aceste brațe, acești atomi, în momentul în care sunt enervați de niște radiații cu lungime mică și de undă și cu intensitate mare, își pierd legăturile și se distrug legăturile, se distrug substanțele chimice complexe, se ionizează acești atomi și dacă sunt cumva liberi prin atmosferă, sunt măturați de vântul solar. Radiațiile ionizante sunt X și gamma. Sunt radiațiile cu care sterilizăm, nu? Gamma, sterilizăm la o anumită lungime de undă, sterilizăm materialul medical folosit pentru medicină. Radiațiile X sunt cele cu care ne uităm prin noi să vedem țesuturile, respectiv tomograf sau radiografie. Apoi mai sunt ultravioletele. Nu sunt așa de ionizante, dar nici ele nu sunt ușor de dus de către materia vie. Radiații ultraviolete care scapă o parte, mare parte dintre ele, scapă de această umbrelă magnetică de respingere, scapă, trec, împreună cu celelalte, cu lungime mai mare de undă, trec. Însă ajung să fie filtrate de atmosferă într-o măsură foarte mare, ozonul în mod particular și nu numai ozonul, fac ca pe sol să ajungă tot mai puține radiații ionizante, ultraviolete. Și din acest motiv, ele sunt mai periculoase în vârf de Everest și mai puțin periculoase la nivelul mării, această diferență de grosime a atmosferei, de pătură atmosferică, fiind importantă în filtrarea lor. De aia bronzul de la munte e bronz de la munte, se instalează mai rapid, fiindcă enervează, ionizează mai repede pielea. De asta, tot la munte, plantele au mai mulți antioxidanți, fiindcă, ce să vezi, mai multe ultraviolete generează răspunsul acestora prin secreția unei cantități mai mari de antioxidanți și afina din vârful muntelui este mai bogată în antioxidanți decât mărul de la nivelul mării sau știu eu ce alte fructe la nivelul mării. În general. Sau este una din cauze. Mai este și genetica, mai sunt și multe. Cât stă planta aia în soare, poate să stea mai mult sau mai puțin. Fiindcă statul în soare generează acest răspuns de antioxidanți, bun și pentru noi, că și noi mai stăm în soare și noi mai facem procese metabolice care mai greșesc, mai lasă niște compuși intermediari care oxidează și tu vii cu antioxidanți. Bun. Da. Dincolo de această poveste, am vrut să ajung la Marte. Am vrut să ajung pe Marte. Și uite că n-am putut să plec de pe Pământ, că atât de drăgostit sunt de ce se întâmplă aici și cât de multe lucruri s-au potrivit sau au făcut să apară o specie potrivită lor, fiindcă este greu de zis dacă s-au potrivit nouă sau noi ne-am potrivit lor. Mai degrabă, bineînțeles, cartea spune că noi ne-am potrivit condițiilor biotice ale Terei și trebuie să o facem în continuare. Acum încercăm să ne potrivim pe Marte. Ce e pe Marte? În primul rând este o planetă mai mică, pe la jumătate din mărimea planetei noastre, iar greutatea noastră este undeva pe la un pic peste o treime. Adică eu aș avea vreo, nu 80, ci o să am undeva la 30 și ceva, 20 și ceva de kilograme, aproape de 30 de kilograme pe Marte. Bun. Asta înseamnă că merg mai ușor, nu mă mai doare glezna, nu mai ai probleme de coloană, e mai bine. Mai ales că dacă ai un costum de astronom, care un costum de protecție, că o să vedem de ce, acel costum vine și compensează și tot pe la 70 de kilograme ajungi, îmbrăcat bine cu acel costum și cu o mulțime de elemente de protecție. De ce e nevoie de protecție? Păi Marte, fiind mai mică, s-a răcit mai repede, că noi am fost calde, noi, planetele, ca să zic așa, câteodată sunt planetă, câteodată sunt plantă, după caz. Noi, planetele, eram mai calde, imediat ce s-a format sistemul planetar, eram încinși, nu? Planeta noastră era un bulgăre de foc, s-a răcit, după ce s-a răcit a apărut și apa, ca un strat continuu pe planetă, scoarța era continuă, după care
au început să apară niște mișcări, să genereze formarea unor excrescențe, subducții, scoarța să se pocnească și să apară continentele. În cazul planetei Marte, lucrurile au evoluat la fel, cu diferența că s-au răcit mai repede și efectul de dinam generat de nucleul planetei într-o magmă fluidă și care să genereze o umbrelă magnetică ce ar trebui să protejeze atmosfera creată, care este din piatră, atmosfera pe care noi o avem, este din pământ, din piatră. Se produce în continuare, se și pierde, este un fenomen normal, natural. Piatra are dioxid de carbon, de exemplu. Și puneți niște oțet pe o cretă și o să vedeți că faceți atmosferă, faceți CO2. Și din această perspectivă și Marte a avut o atmosferă generată, bineînțeles, de ceea ce avea pe ea. Ei bine, această atmosferă a avut și apă, a primit și apă, are și văi de râuri uscate acum, secate și la un moment dat atmosfera s-a pierdut. De ce? Din cauza faptului că a pierdut nucleul, efectul magnetic al acestuia și nucleul s-a dus naibii de tot, s-a înțepenit, nu mai are niciun fel de protecție magnetică și în consecință, sau prea puțină, și în consecință, vântul solar a măturat atmosfera și atmosfera este la 1% din cea terestră, fiindcă se generează în continuare, se pierde și de aici apare acest trebuie să găsim o soluție de protecție magnetică, în primul rând, a acestor radiații ionizante. Posibil. Din acest motiv nu mai are apă, din acest motiv s-a răcit foarte mult, din acest motiv temperatura medie este minus 60 de grade. Bine, e mai departe decât Terra, cam la încă o treime din distanța Terra-Soare, deci, să spunem așa, noi avem 150 de milioane de kilometri până la Soare, acolo sunt vreo 210-215 milioane de kilometri până la Marte. Orbita este mai eliptică și de asta nu dau o cifră exactă, fiindcă nu există o valoare exactă, fiind mai eliptică decât orbita Terrei. Sunt perioade o dată la 2 ani, când suntem un pic mai apropiați și ne putem permite să comunicăm mai bine și să trimitem chiar obiecte de la unul la altul. De la noi, bine, de la unul la altul în curând. Deocamdată am trimis doar de la noi pe Marte. Bun, am trimis 8 sateliți geostaționari în jurul lui Marte. L-am împânzit și pe ăsta. Am trimis și rovere, adică structuri, machete sau roboței cu roți, normal, care să circule și să ia tot felul de probe de pe Marte. Am trimis unul, după aia doi, după aia încă unul și acum ultimul, Perseverance, l-am trimis prin iulie anul trecut și a ajuns pe 28 februarie sau pe 18 februarie. Pe 18 februarie a ajuns pe Marte. Roboții ăștia sunt foarte interesanți, fiindcă amerizarea lor la început se făcea cu niște airbag-uri. Ei erau băgați în niște airbag-uri care s-au umflat, au fost aruncați, au căzut, au sărit de vreo 30 de ori până s-au oprit, s-a distrus airbag-ul și a ieșit din el o mașinetă de câteva zeci de centimetri, un metru și ceva, care a început să umble pe acolo, folosea energia solară, puțină pe Marte, mai puțină, până când praful i-a blocat panourile solare și le-a cam oprit. Ultimele două, Curiosity și Perseverance, nu mai au ca și sursă de energie soarele marțian, puțin și nesigur. Și au o sursă de energie atomică. Este vorba de descompunerea unui izotop de plutoniu. Acum să știți că și pe Terra, sursa de căldură a acestei planete, bagi mâna și e cald, este aceeași. Este vorba de descompunerea izotopilor radioactivi. Cât timp asta se întâmplă, Terra e caldă. Când nu se mai întâmplă, Terra se răcește. Așa se răcesc planetele, prin descompunerea izotopilor radioactivi. Cei care, în urma formării sistemului solar,
sunt prea enervați și stau într-o formă de izotop instabil care se descompune cu o rată de înjumătățire. Asta are plutoniul ăsta, izotopul ăsta de plutoniu are vreo 90 și ceva de ani. El se descompune și face căldură, ca și pe Terra, și căldura este folosită de un sistem foarte deștept, pe roverul ăsta și pe roverul Curiosity, un sistem de schimbător de căldură ce face din căldură electricitate. Iar curentul electric este folosit pentru tot ceea ce are de făcut acolo, iar căldura împreună cu curentul la încălzire. De ce la încălzire? Sunt mecanisme electrice, cine manipulează orice mecanism electric, încearcă să-ți deschizi un telefon mobil sau o cameră foto la minus 60 de grade sau la minus 100 de grade. N-ai cum să încerci acest lucru, că scad degetele. În consecință, e nevoie de o sursă de căldură. E, și roverul ăsta, cum a venit el pe Marte? Atenție, nu a aterizat, vă rog frumos, a amartizat. Poți să spui că a solizat. Așa, în general, că a venit pe sol. Dar nu poți să spui aterizat. Păi aterizăm pe Terra. Amerizăm pe Mare. Asolizăm pe sol, în general, și amartizăm pe Marte. Aselenizăm pe Lună. Că suntem la Dr. Planet, trebuie să fim corecți cu terminologia asta, că nu e mare lucru de înțeles. Cum a coborât acest rover pe Marte? Păi, în primul rând, a călătorit timp de aproximativ 7 luni de zile, din iulie până în februarie, pe traseul afară de pe Terra și mai departe pe traseul până la Marte, atenție, într-un mediu cu radiații gamma teribile, fiindcă noi pe sateliți în jurul Terei tot avem umbrelă geomagnetică, dar mai departe nu mai avem. Și a călătorit prin aceste radiații ionizante, ceea ce genera nevoia ca să fie îmbrăcat într-un scut protector din acest punct de vedere. Robotul deja avea 2 metri, 3 metri, aproape cât o mașină, 6 roți, cu suspensii, cu mijloc de transmisie, cu tot ce trebuie, cu un generator de care spuneam de cu plutoniu, cu un echipament de producere de oxigen experimental prin care ne jucăm, luăm bioxid de carbon, facem exact ce face această plantă. Această plantă care ia, are niște fișicuri de proteine, clorofilă, și ia aceste fișicuri, le orientează, le așează spre soare, plimbând frunza sau prezentând suprafața expusă, ce-și dorește să fie expusă la soare, și la capătul acestui fișic sintetizează materie organică, interesul fiind să folosească bioxid de carbon din natură, să însăileze carbon și să facă materie organică combustibilă până la urmă, combustibilă nouă care o mâncăm și devine combustibil pentru noi, și să genereze oxigen. Este un mecanism foarte inteligent pe care nu am reușit încă să-l reproducem, un mecanism prin care plantele au înviat această planetă. Și tot ceea ce înseamnă organisme autotrofe. Nu le-aș numi autotrofe, le-aș numi heliotrofe, dar așa s-a împământenit în lumea biologiei, să le numim autotrofe pe cele care folosesc soarele și chemoautotrofe pe cele care folosesc reducerea unor elemente chimice ca sursă de energie. Astea sunt fotoautotrofe sau heliotrofe. Acest robot are o instalație prin care se ia bioxid de carbon din atmosfera Marte, planetei Marte,
90%, 98% din atmosfera puțină a planetei Marte este numai bioxid de carbon, să le ia pe acest bioxid de carbon, să-l presurizeze cu un sistem spiralat la o presiune similară cu cea de pe Terra, de 100 de ori mai mare, și să-l comprime, să-l aducă în situația de a transforma acest bioxid de carbon în monoxid de carbon, CO, și un atom de oxigen care cu altul face o moleculă de oxigen, să facă oxigen. Asta este jucăria cea mai importantă, că ar putea să ne-am putea baza pe o sursă de oxigen după ce am ajunge pe Marte. Noi, mari consumatori de oxigen. De asemenea, verifică structura rocilor cu un tun cu laser cu care sparge și niște camere speciale, are vreo 30 de camere, 30 de camere foto, video, de tot felul. Cu camere speciale vede lumina emisă de arderea prin laser a unor roci și prin spectrofotometrie, în cazul ăsta în laser, sunt și alte tipuri de radiații electromagnetice, spectrofotometria îți arată compoziția acelei roci. Apoi mai are încă un driller, încă un instrument de foraj cu care forează solul marțian, îl scoate, îl introduce niște tuburi pe care le are la dispoziție și aceste tuburi pline le lasă pe jos. Are de mers câteva zeci de kilometri, poate sute, și le lasă în urma lui pe aceste tuburi vizibile, colorate, ca un alt rover trimis peste 2 sau 4 ani să le culeagă, să le trimită pe orbita Marte și de acolo, de pe orbita Marte, că nu poți să le dea până la vederea de pe Marte, și de pe orbita Marte un alt satelit geostațional să le trimită mai departe pe Terra. Și niște mâini tremurânde de oameni de știință să vadă ce compoziție și dacă găsesc acolo urme ale vieții și apă. Fiindcă obiectivul principal pentru care mergem pe Marte, lumea întreabă, bine, dar cheltuim foarte mult. De ce mergem pe Marte? Păi sunt două obiective. Obiectivul principal este viața. Acest obiectiv principal înseamnă a fost viața, putem duce viață pe Marte, viața este un obiectiv principal. Un al doilea secundar este de a vedea eventuale resurse. Sigur, noi vedem aici o mulțime de elemente din tabelul Mendeleev care ne tentează în industria electronică, de exemplu, la calculatoare avem tantalul care omoară o mulțime de congolezi prin că-l caută și îl vând pentru că alți copii și folosesc copiii pentru exploatațiile miniere de suprafață sau de adâncime mică de tantal, pentru a alți copii să aibă PSP-uri sau telefoane mobile cu viteză mare, fiindcă ăsta are un efect supraconductor, tantalul. Poate găsim altceva care să fie supraconductor, să facem un chip care să fie de milioane de ori sau miliarde de ori mai rapid decât ceea ce avem la dispoziție și să putem stoca într-un telefon mobil să poți să pui toată muzica planetei. Toată muzica care s-a cântat vreodată pe această planetă. Oricum ADN-ul face într-o linguriță de ADN, putem coda toată muzica ce s-a cântat vreodată de la Uba Uba până la cele mai recente hituri ale 2021, ale anului 2021, în o linguriță, cum spuneam, de ADN. Ei, să continuăm cu acest rover, scurt de tot. Roverul mai are încă o poveste interesantă, deci driller-ul, am vorbit de el. Are un mini-elicopter sau o mini-dronă pe care o a avut-o sub burtă și pe care o dă jos, pleacă de pe ea, drona rămâne pe loc. Drona este micuță, are dimensiunea unei cutii de conserve. Deasupra sunt două elici în contravânt, ca să zic așa, și deasupra acestora, bineînțeles, un panou solar, sursă de energie. Stă și se încălzește și pe la 11 ziua începe să se ridice greu în atmosferă de 0,1% din cea terestră. E ca și cum ai ridica un elicopter la 15 km. Nu există elicoptere, sau uite, acum există, l-au făcut pe ăsta, care să se ridice la 15 km, că pe Marte e un avantaj, gravitația este mai mică și poți ridica. Pe Terra acel elicopter trebuie să fie și mai mică încărcătura lui. Ăsta are cât o cutie de conserve în care are niște camere foto, are niște mijloace de înregistrare și cu care să poată și el să se ridice, să spunem că am zburat pe Marte. Cum a căzut acest rover pe Marte? Cum a picat el așa? Ai picat, nu? Cum se spune, ai picat pe Marte? E bine, a picat cu o umbrelă,
a aruncat umbrela, a rămas cu o farfurie, ca o farfurie zburătoare, de fapt o rachetă cu jeturi în jos și cu care a încetinit și mai mult amartizarea, după ce în prealabil și-a aruncat burta, burta fiind un scut termic, coborârea înseamnă încălzire, și-a aruncat scutul termic deoparte, când a încetinit suficient de mult și când a ajuns pe Marte, a lăsat roverul cu elicopterul sub burtă și acea rachetă care avea trei legături cu roverul, trei legături suspensoare și o legătură de comunicație, acea rachetă purtătoare, acea farfurie zburătoare care arată ca un castron pus invers, a zburat. Aruncată cât colo. Sunt vizibile din spațiu, de pe sateliții geostaționare Marte, ai planetei Marte, toate acestea. E, ce să vezi, suntem pregătiți să aflăm mai multe despre Marte, știm deja destul de mult, dar vrem și mai sigur să fim de faptul că a existat viață și, bineînțeles, dacă putem trimite acolo. Cineva spunea că viitorul, omul care va păși pe Marte, e deja printre noi, este un tânăr, este deja printre noi, fiindcă undeva în mai puțin de 15 ani, după ce găsim și o rachetă cu propulsie mai bună, mai eficientă, să putem trimite încărcătură mai mare, vom putea trimite om, cel puțin pe orbita geostaționară a planetei Marte, urmând ca, probabil și mai mult, 25-30 de ani, să și pășim pe planeta Marte. E, cam asta a fost despre Marte astăzi. Dr. Planet a vrut să vă povestească ce s-a întâmplat, ce se întâmplă cu acest rover. Perseverance, de perseverență, da, perseverăm să aflăm ce e cu această planetă. 2 miliarde de dolari date în, nu pe apa sâmbetei, ci date pe planeta Marte.